Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor. Iată, astăzi îl avem prezent în studioul Oltenița News TV pe domnul primar, încă în funcție, domnul Petre Țone, care a binevoit să răspundă apelului nostru, pentru că suntem în plină campanie electorală și domnia sa are de făcut câteva declarații. Bine ați revenit în studioul nostru, domnule primar. Bine v-am găsit și încep până vă face o observație, pentru că nu știți că tot eu voi fi viitorul primar. E o lacună a dumneavoastră, eu mă simt dator ca să vă completez, dar să fiți convins că noul primar al municipiului Oltenița este Petrică Țone. Eu m-am referit la faptul că sunt alegerile și până în perioada aceea vom vedea ceea ce va vota electoratul Oltenița. Este corect, dar eu v-am spus trăirile mele. Am înțeles. Despre ce vom vorbi astăzi, domnule primar? Pentru că nu ne-am văzut cam de mult, aș vrea să, în primul rând, eu am venit la dumneavoastră ca și primar, nu neapărat competitor electoral. Competitor electoral, cred că vom vorbi în a doua jumătate a interviului cu dumneavoastră. Eu nu prea am timp în această perioadă de campanie, pentru că mai am foarte, foarte multe lucruri de realizat. A fost o luptă destul de complicată, ca să asigurăm tuturor elevilor din municipiul Oltenița, azi, când se deschide anul școlar, fiecare copil să aibă o mască, fiecare copil să aibă posibilitatea unui dezinfectant și a unei săli de clasă, care să fi fost dezinfectată nu acum o lună, nu acum 5 luni, ci săptămâna asta. Asta ar fi primul lucru care ne arde pe toți, pentru că noi avem în municipiul nostru 3 școli care încep în scenariu verde și avem 5, inclusiv cele 3 licee și 2 gimnaziale care încep în scenariu galben. Adică jumătate din copii vor fi online, jumătate la școală. Eu sper ca toate temerile astea mari de tot care le văd pe la televizor, în municipiul nostru să nu se materializeze. Dar știți, totdeauna este bine să fii pregătit pentru orice este mai dificil. Așa să fie, domnule primar, pentru că toți ne dorim să fie bine în municipiul Oltenița. Pe lângă asta, vă spuneam încă din primăvară că avem planuri îndrăznețe. Păi am terminat acea canalizare făcută pe fonduri guvernamentale, pe PNDL, în proporție de 80%. Dar, în același timp, e o mândrie să spun, am reușit să asfaltăm acele străduțe din Oltenița veche, care tot timpul au fost văduvite. Pentru că acolo, neexistând canalizare, totdeauna era noroi, era mocirlă. Au fost foarte greu. Specifica și zona, ca să se știe de Oltenița Nord, spre București, străduțele din stânga. Pe stânga. De la Peco către oraș, toate acele străduțe. Rozele râului, toate acele... N-au avut niciodată acolo. N-au avut niciodată de la înființare, de când s-a întemeiat acest oraș. O problemă. Iar dumneavoastră știți, vatra orașului este Oltenița veche. Bineînțeles. Așa. Mai mult, în săptămâna trecută am început să punem în acea zonă unde avem destule case vechi, am început să punem praguri ca să reușim cumva să diminuăm viteza de deplasare a unor șoferi care nu vor să înțeleagă că respectarea legii, sau mai bine zis, nerespectarea legii, duce la multe neajunsuri către locatari. Sunt foarte mulți acolo care au case vechi. Datorită vitezei la mașinile mari, riscau să aibă probleme. Dumnealor mi-au făcut multe sesizări. Din ultima sesizare care a făcut-o inclusiv la ministru, am înțeles că neapărat trebuie să le pun acele praguri. E adevărat că acum e posibil să ne așteptăm la o reacție negativă din partea șoferilor, pentru că sunt obligați să micșoreze viteza. Pe Facebook au apărut deja, vă spun eu.
Asta este. Vrem un oraș civilizat. Eu aș întreba la cei nemulțumiți. Prin alte localități au fost? Au văzut că altfel nu se poate? E adevărat că e posibil să luăm o măsură, să le mai rărim. Acum fiind puse la absolut toate trecerile de pietoni. Vom încerca să le rărim, să facem distanța mai mare între ele. Dar nu putem să scoatem, de exemplu, acele praguri din zona școlilor. Pentru că mult mai mult îmi doresc să nu avem accidente cu copii decât să nu am șoferi nemulțumiți. E, cum să vă spun eu, e o chestiune de oportunitate și de prioritate. Pe lângă asta, continuăm acea canalizare care v-am spus că e în proporție de 80% gata. Canalizarea include și tot cartierul nou, cartierul de la spital. Și mai avem în lucru acum strada Digului. Strada Digului, care are 710 metri, în opinia mea a fost cea mai grea stradă pe care noi am reabilitat-o. Au fost porțiuni unde am săpat la 1 metru adâncime. Va fi una dintre cele mai frumoase străzi. Probabil că astăzi sau mâine a venit ziua să aplicăm primul strat asfaltic. Pentru că strada este proiectată cu 2 straturi de asfalt. În total, aproximativ 10 centimetri. Probabil că într-o săptămână, 10 zile, va fi gata și această stradă. În rest, ne ocupăm de toate problemele orașului și n-au fost puține. De exemplu, mă pot mândri cu faptul că a fost reabilitată Școala de Arte și Meserii. Cred că astăzi sau mâine s-a înlocuit acoperișul, iar la școala 1 se lucrează, acum când vorbesc cu dumneavoastră, intens la refacerea acelui acoperișului, pentru care am alocat încă din luna iulie 2 miliarde. Eu vorbesc totdeauna în bani vechi. Deci nu am, omului. Da, nu am scăpat din vedere școlile, nu am scăpat din vedere spitalul. La spital, ce să vă spun, aș vrea să vorbesc puțin mai târziu la spital, despre spital, că am văzut un atac suburban din partea doctorului Cocoșilă. Și aș vrea să detaliez puțin mai pe larg. Dacă vreți acum, da, deci automat trec în partea politică, pentru că domnul doctor Cocoșilă este pe locul 2 pe lista liberalilor. Probabil că a deprins obiceiurile șefului. Dezinformează cu un aplomb care ar trebui să-l folosească în meseria lui, nu în presă și nu denaturând de asemenea manieră realitatea. Probabil că nu s-a aștepta ca eu să-i dau o replică ca să știe toată populația Olteniței că domnul Cocoșilă, nu știu ce fel de doctor e. Mi s-a spus că e un doctor bun. Habar n-am. În schimb, ca manager, pe care cu tristețe vă spun că eu mi l-am dorit, eu l-am numit director interimar, iar apoi i-am confirmat concursul, făcând un contract de management cu domnia sa. Aș vrea să știe domnul Cocoșilă, care mă ironizează pe mine când afirm că avem un spital european. De exemplu, în 2008, domnul Milescu a alocat acestui spital 254 de milioane. Bani vechi. În 2009, 0. În 2010, 48 de milioane. Iar în 2011, din nou, 48 de milioane. Domnul Cocoșilă, care a fost director între 2013-2017, ar fi trebuit să știe lucrurile astea.
Și aș vrea să vă spun sub mâna mea ce s-a dat acestui spital municipal Oltenița ca fonduri de la Consiliul Local, propuse de mine, aprobate de Consiliul Local. Așa cum am precizat la investirea mea în 2012, sănătatea, școala, sportul, cultura să fie prioritățile mele, așa am procedat. În 2012 era doamna Petculescu. S-a alocat de la primăria Oltenița 9 miliarde 537 de milioane. În 2013, 7 miliarde 555. În 2014, 10 miliarde 700. În 2014, datorită intervențiilor mele la minister, am primit de la minister un colonoscop, un laparoscop și 7 miliarde am primit de la Ministerul Dezvoltării pentru arierate, ca să echilibrez gaura care era în bugetul spitalului. Dânsul era, pe vremea aia, director. Mai mult, tot atunci am fost ajutat de către Ministerul Sănătății, acolo unde l-am dus pe domnul Cocoșilă de mână, pentru că nu știa nici măcar unde e intrarea, și l-am prezentat secretarului general al Ministerului. Și am obținut prin minister 23 de miliarde pentru aparatură. Îl întreb public pe domnul Cocoșilă, a dat socoteală cuiva, l-a întrebat cineva pe ce a cheltuit acești bani? A avut mână liberă totală să cumpere tot ce a vrut? Dacă vrea să-mi răspundă, e ok. Nu vrea, vă spun eu, nimeni nu l-a întrebat ce și cum. I-am respectat funcția, datoria mea era și atunci și acum să aduc bani, iar cei de specialitate să-i cheltuiască. În 2015, domnul Cocoșilă, în calitate de director al spitalului, a fost ajutat de către noi cu 12 miliarde 500. În 2016, cu 9 miliarde. Deja în 2017, dânsul a plecat. Pe doamna Zmochină am ajutat-o cu mult mai puțin bani direct de la Consiliul Local, pentru că a reușit să atragem foarte multe fonduri, inclusiv europene. Și acum suntem în derulare să obținem niște fonduri norvegiene și alte fonduri străine. Oare dumnealui, în calitate de director, știe aceste lucruri? Eu cred că un director care nu se informează despre situația financiară a unității pe care o conduce, nu poate fi director. Să-l întreb câți medici erau când era dânsul director? Probabil că nu știe, așa că am să-i spun eu, 16. După ce a venit doamna Zmochină director, acum eu nu spun că doar doamna Zmochină a adus acești directori. Nu. A avut și un ajutor mare din partea mea. Avem acum 36 de medici. Că între timp mai pleacă câte un medic. E normal. E vreo instituție în lume unde nu se primenește sau unde nu există nemulțumiți? Dar, de exemplu, i-aș aduce aminte că dânsul în 12 zile când a fost director acum numit de către domnul ministru al sănătății, i-a semnat plecarea doctoriței Roșu, care era singură pe post. Oare merită să vorbești de alții când tu n-ai fost în stare în 12 zile să blochezi un doctor? Întreb. Nu știu. A ieșit acum un iureș la spital. S-au refuzat. A fost refuzat un pacient COVID care avea și probleme de TBC. A fost refuzat de către doamna doctor Pătrău și de doctorul Adăschăliței. Cu toate că doamna Zmochină a aprobat preluarea acestui medic care venea cu salvarea de la București, pentru a fi izolat, aveam izolator în spital. Dânsul are o replică foarte dură
cu reclamații că un doctor oftalmolog își dă cu părerea, dar un medic ginecolog are voie să-și dea cu părerea? Eu îl întreb pe domnul Cocoșilă, știe ce salariu a luat? Știe că acolo există un spor extrem de mare pentru cazuri grave? Păi dacă nu primim cazuri grave și luăm comisioane, luăm sporuri pentru cazuri grave, nu îi se pare că este un caz penal? Că încasăm bani pe care nu-i merităm? Această mulhulită directoare, care a avut atât de multe, cum să vă spun eu, reclamații, nu merită acest lucru. Și să vă spun de ce nu merită. Pentru că reclamația care s-a făcut la minister, n-am știut că o să aduceți discuții aici, s-a soldat cu un răspuns clar din partea ministerului. Doamna Smochină nu are nicio vină pe tot ce a reclamat domnul Cocoșilă. Bineînțeles cu oamenii dânsului. De la DSP ne-a venit, doamna Smochină a primit, nu eu, din partea DSP-ului, la controlul efectuat tot în urma unei reclamații, că totul este în regulă. Oare acest om nu se va opri niciodată din reclamații nefondate? Eu am tot oprit-o pe Smochină, pe doamna director Smochină, să contraatace cu reclamații. Nu-mi plac reclamațiile, dar probabil va veni o zi când domnul Cocoșilă trebuie să răspundă pentru toate astea cât este el acum de om politic. Îl asigur eu, Milescu nu o să ajungă niciodată primar. Deci să iasă din grijă că va mai ajunge vreodată director. A reușit să învenineze atmosfera din spital. În momentul în care tu afirmi într-o reclamație că spitalul se îndreaptă către colaps, ce semnal dai celor care citesc mesajul tău pe Facebook? Lucru care nu este adevărat. Deci suntem foarte apreciați de Ministerul Sănătății. Suntem apreciați de toată lumea. Să găsește un singur doctor care, în dorința atât de mare de a ajunge director, nu se uită și calcă pe cadavre. Eu vreau să-i spun că n-am nimic personal cu dumnealui. Că dacă aveam ceva personal cu dumnealui, nu era singurul doctor căruia i-am dat apartament, care i l-am dotat inclusiv cu gaze, cu centrală de gaze naturale. Oare un primar care e împotriva unui doctor îi aprobă așa ceva? Îi face toate aceste lucruri? Din păcate, dumnealui nu știu ce mână în luptă, dar să-și ia gândul de la directorat. Cam aș avea extraordinar de multe de spus de felul cum s-a preluat spitalul în 2017, de faptul că e adevărat că e pe timpul lui, dar este realizat 100% de primăria Oltenița. Suntem un spital care avem heliport în curtea spitalului. Sunt decât 5 asemenea spitale, Oltenița e 1, în toată țara. Avem medici, mai avem nevoie de medici, nu spune nimeni. Să nu credeți că nu cunosc și derapajele verbale pe care le are doctora Smochină. Le cunosc, dar totdeauna un om trebuie judecat în integralitatea faptelor lui. Faptul că s-a bătut atât de mult împreună cu mine pentru acel ambulatoriu care înseamnă 2.100.000 de euro, chiar nu contează? Faptul că Spitalul Oltenița, chiar cu contribuții mai mici din partea primăriei Oltenița, au salarii foarte, foarte bune. După părerea mea, rivalizează cu orice spital din Germania, Franța, care vreți. Nu vreau să vă dau sume, dar vă rog să mă credeți că nu e nicio diferență între doctorii de acolo și doctorii din municipiul Oltenița. Sau asistentele din municipiul Oltenița. Vă referiți ca remunerație. Remunerație. E munca dumnealor. Sunt în anumite ipostaze eroi. Mi-aș dori să câștige mai mult.
Mai mult, dacă să faceți o comparație, o infirmieră a câștigat în luna iulie mult mai mult decât directoarea mea de la financiar. Avem asistente care câștigă mult mai mult decât primarul municipiului Oltenița. Nu-mi pare rău, Doamne ferește, îmi doresc să câștige și mai mult. Dar haideți să ne batem și pentru actul medical. Faptul că astăzi când vorbim avem decât 7 din Oltenița, adevărat avem și 50 și ceva din tot județul și din București, dar bolnavi de COVID avem decât 7 în Oltenița. Pentru că noi suntem în spital suport COVID. Nu am dat niciodată aprobare, nu m-a întrebat niciodată dacă îmi doresc spital COVID. Asta a fost hotărâre luată la nivel de minister, iar nouă ne-a fost impusă. Acest doctor încearcă să acrediteze ideea că eu aș fi fost vreodată de acord cu lucrul ăsta. Dar încă o dată vă spun, a preluat modelul de la șeful lui. Pentru că am văzut într-o postare pe Facebook, domnul Milescu, care în luna martie, dacă vă aduceți aminte că am venit la dumneavoastră și am demontat cu documente toate afirmațiile, vă spunea că a avut o discuție cu mine și ce scriitori ruși îmi plăceau exact, mie, da. niște minciuni ordinare. Aveți înregistrarea și atunci am spus, n-a existat niciodată o asemenea discuție. Săptămâna asta apare din nou pe Facebook un așa zis interviu cu unul de-al lui de acolo și afirmă că în 2012 a avut o discuție cu mine și în care el îmi spunea mie, vezi Doamne, să am grijă de oamenii pe care i-am găsit în primărie, că sunt oameni buni, că sunt oameni nu știu cum și nu știu cum. Păi vreau să-i aduc aminte că eu am fost și șeful lui. Vreau să-i aduc aminte când trebuia să bată la ușe ca să intre la mine. Când mă ruga ca să-l pun director, când ăsta inginer șef la Imolta în 90. Poate și aduce aminte. Poate și aduce aminte că eu conduc oameni din 1975. El pe timpul ăla era lăutar pe la Modern sau era la grădiniță. Când eu conduceam oameni și când eu făceam tot planul de export, e vorba de dolari și ruble liber convertibile, pentru că înainte de Revoluție România era parte caier, el habar n-avea cu ce să mănâncă așa ceva. Vă spun eu, era lăutar la Modern. Să vii să-mi spui că mi-a atras el atenția, eu, din punctul meu de vedere, e o jignire. Dacă avea oameni atât de buni, de ce și-a bătut atât de mult joc de ei? De ce nu le făcea fișele? De ce nu-i promova? Vă pot da nume din primărie. O fată excepțională, Mirela Damian. Timp de 4 ani nu a fost promovată. De ce? Ar putea să ne spună. De ce n-a promovat-o pe Doina? De ce? Nu știu. Și vii și îmi spui că îmi dai tu mie sfaturi. E adevărat că eu când am venit și am găsit fată cu ASEU făcut, cu 8 ani vechime, avea 9 milioane salariu, nu mi-a venit să cred. Erau foarte mici salariile. Acum sunt salarii decente în primărie, dar nu la nivelul de alte instituții. Noi nu vom ajunge niciodată la nivelul sanitar sau de învățământ. Dar asta este, fiecare și-a asumat unde vrea să lucreze, iar eu, așa cum am considerat eu, am înființat direcțiile în primăria Oltenița, tocmai ca să recompensez niște oameni care muncesc foarte mult, își asumă foarte multe responsabilități și o făceau pe bani exagerat de puțini. Vorbesc de oameni titrați, vorbesc de oameni cu multă experiență, iar întâmplarea face ca niciun șef de birou pe care l-a avut el, eu să-l dau afară. Ba din contră, i-am făcut directori. Dar nu că ar fi vorbit el sau cineva. Nu. Într-adevăr sunt oameni de mare, mare calitate.